Salutare, dragi pescari! Bine v-am găsit la un episod inedit, marca West Feeder din România. De data aceasta vă invit în bucătăria fideriștilor. Astăzi o să vă prezint o rețetă foarte simplă de somn, făcută în sos de smântână și cu mămăliguță. Nu e nimic complicat, o să vă prezint pe scurt fiecare ingredient care este în rețetă. După care o să vă arăt propriu-zis cum se face această minunată rețetă de somn. Acestea fiind spuse, aveți nevoie de câteva bucăți de somn. Eu am folosit aici 6 bucăți de somn pe care le-am lăsat la marinat înainte cu 24 de ore. O să vă explic puțin mai târziu și cum am procedat ca să marinez aceste bucăți de somn. Avem 3 lingurițe de făină, mărar verde, 600 de grame de smântână, 60 de grame de unt, 6 lingurițe de ulei, respectiv câteva fire de ceapă. Eu am luat 2 fire. În funcție de gust puteți să folosiți câtă ceapă doriți. Acestea fiind spuse, o să trec la partea cu preparatul rețetei și sper că această rețeta mea să vă încânte și să o încercați și dumneavoastră acasă. Ca prim pas, o să vă recomand să începeți cu untul, să topiți untul într-o tigaie alături de 2 lingurițe din uleiul pe care vi l-am spus atunci când v-am prezentat ingredientele. În acest unt, împreună cu uleiul, vom pune rondelele de ceapă, ceapa am tăiat o rondele. O să vă arăt odată ce o să am untul topit. Este foarte important acest lucru. Observați că ceapa începe să se rumenească. Vom adăuga smântâna. După ce s-a incorporat sosul de smântână împreună cu ceapa călită, vom adăuga mărarul mărunțit, sare și piper după gust. Și o să trecem la gătirea peștelui. Vedeți, sosul este un sos puțin gros, nu foarte gros, nici foarte subțire. O să adaug mărarul. Și îl mai lăsăm 2-3 minute să se incorporeze. Deci, la prepararea peștelui, faza numărul 2 a rețetei noastre de astăzi. Astfel că vă trebuie 5-6 bucățele de pește. Eu astăzi o să folosesc 6 bucățele de somn. Făină, din nou sare și piper, respectiv condimente. Așa cum vă spuneam la început, eu prefer întotdeauna când gătesc pește să-l las la marinat împreună cu condimente. Îl avem deja marinat astăzi aici, după cum se poate observa pe imagini. O să iau bucățile de pește. Le voi da prin făină. După care le vom prăji în uleiul rămas. După ce am dat peștele cu făină, sosul este gata. O să punem peștele la prăjit în uleiul rămas, așa cum vă spuneam puțin mai devreme. După ce o să prăjesc peștele, vă recomand să nu lăsați mai mult de 5 minute. O să-l incorporăm în sosul de smântână și o să finalizăm rețeta. O să vă arăt și cum se face acest lucru. Iată, ne ajung și la ultimul pas al rețetei. După ce am prăjit frumos peștele, se poate vedea cât de frumos e rumenit. Îl incorporăm în sosul de ceapă, smântână și mărar. Îl mai lăsăm la foc domol vreo 5-10 minute. După care, împreună cu o porție bună de mămăligă, putem să-l servim și sper să vă placă și dumneavoastră să încercați această rețetă acasă.
Până data viitoare, când vă invit la bucătăria fidăriștilor, vă doresc poftă bună!